Pornind de la monstrul ce se ascunde la voi în dulap și până la rudele decedate pe care copiii le-au văzut plimbându-se prin sufragerie, enumerăm 10 povești reale pe care unii copii le-au spus bonilor sau părinților. Număr 10. Doi verzi se uitau împreună la anuarul din școala elementară, când au ajuns la o poză făcută în clasa a doua. Vărul său de 5 ani a spus că băiatul din imagine arată exact ca Nicolae. Nedumerit a întrebat pe vărul său mai mic, cine este acest Nicolae? Răspunsul băiatului fiind băiatul din dulapul meu. Numărul 9. Povestea începe cu o fetiță care plângea constant până când la un moment dat mama sa o întreabă de ce tot plânge. Aceasta îi răspunde că este un om rău în colțul întunecat al camerei. Imediat după ce mama ei și-a întors capul să vadă despre ce este vorba, lampa din respectivul colț a fost doborâtă de o figură întunecată cu ochii roșii care a dispărut în întuneric. Numărul 8. Această poveste este despre un băiat în vârstă de 3 ani care într-o noapte a început să plângă în camera părinților, spunând că un om mare și gras cu o gaură în cap din care curgea sânge tot încearcă să-i deschidă geamul. Numărul 7. În timp ce tatăl își ajuta fiica să se îmbrace, aceasta se tot uita în spatele său la dulapul cu ușa deschisă și tot râdea. Tatăl nedumerit a întrebat-o de ce tot râde. Fata îi răspunde că în dulap este un om cu gâtul de șarpe. Acesta s-a uitat terifiat în spatele său și nu a reușit să vadă nimic, dar a căutat mai târziu istoria casei pe internet și a aflat că în acel dulap un bărbat s-a spânzurat. Numărul 6. O familie care abia se mutaseră într-un cartier nou primesc o vizită la doi copii necunoscuți, bărbatul întrebându-i dacă îi poate ajuta cu ceva, dar aceștia s-au uitat direct la el și i-au spus că foștii proprietari ai acestei case au fost îngropați la capătul străzii, copiii dispărând la scurt timp. Numărul 5. Tatăl unei fetițe de 5 ani a văzut-o într-o dimineață foarte obosită. Acesta a întrebat-o de ce nu a reușit să doarmă. Ea răspunzându-i că pincii maica a ținut-o trează toată noaptea ciupind-o de degete. Auzind acest lucru, tatăl și-a adus aminte că el și fratele său erau treziți în același mod când erau ei mai mici de tatăl lor ce murise în urmă cu 8 ani. Numărul 4. Povestea începe cu moartea unei femei pe nume Lisa, aceasta decedând la scurt timp după ce prietena ei cea mai bună, Ana, a rămas însărcinată. La vârsta de 3 ani, fiica lui Ana se juca și râdea în curte. Fiind curioasă de ce râde singură, a întrebat-o ce s-a întâmplat. Fetița răspunzându-i că mătușa Lisa se joacă și se strâmbă la ea. Numărul 3. O familie și-a lăsat copiii în grija unei bone cât timp ei au fost plecați la film. Seara, când bona i-a pus pe copii să doarmă, s-a dus să se uite la televizor până când s-au întors înapoi părinții. A doua zi se pare că, după spusele copilului de 4 ani, bona a rămas la ușa camerei unde dormea el și s-a uitat un timp îndelungat, zâmbind. Fata a fost atât de terifiată când a auzit acest lucru că nici nu a știut cum să reacționeze. Numărul 2. O persoană mergând prin casa mătușii sale o vede pe verișoara sa mai mică de 4 ani, April, stând pe treptele scării strâmbându-se la nimic. După ce a întrebat-o ce face, a spus că o copie pe doamna cu panglică. April susține că panglica femeii invizibile era în jurul gâtului ei dintr-un motiv anume, iar strâmbăturile pe care le făcea erau cele a unei persoane care se sugruma. Numărul 1. Un copil obișnuia să meargă în somn. Într-o seară acesta s-a dat jos din pat numai pentru a opri toate electrocasnicele din bucătărie și pentru a lua cuțitele plasându-le într-un cerc. Acesta s-a așezat în mijlocul lor, intrând într-o transă și a început să bolborosească niște cuvinte care sunau incantații. Tatăl său, văzând acest lucru, a încercat să-l oprească, dar copilul s-a ridicat cu un cuțit în mână, fluturându-l în aer și începând să strige: "Nu mă poți opri, nimeni nu poate." Tatăl s-a retras și a așteptat 30 de minute ca acesta să termine. După ce s-a ridicat, s-a dus direct în pat și a adormit. A doua zi dimineață l-a întrebat ce s-a întâmplat cu el. Acesta s-a uitat în ochii lui și i-a zis că omul cu flăcări a fost și nu el. Acesta a fost un video cu o listă cu 10 lucruri terifiante pe care le-au spus copiii. Dacă aveți idei pentru un următor video, vă rog să lăsați în comentarii.